Al patrulea an de bugetare participativă în municipiul Timișoara a fost o ediție cu adevărat specială. A fost în totalitate dedicată liceenilor. Aproximativ 300 de elevi s-au implicat și au dezvoltat proiecte pentru liceele lor. 17 licee din cele 30 din municipiul Timișoara s-au înscris în această campanie într-o luptă pentru 50.000 de lei, astfel încât proiectele pe care și le doresc copiii să prindă contur. A fost un proces frumos, pentru că asta a presupus ca elevii să se consulte în cadrul școlii, să scrie proiecte, să le depună, dar cel mai important, au trecut printr-un proces de vot. Am simulat realmente o procedură de vot, atât cu cabină cât și cu urnă mobilă. A fost un exercițiu fenomenal. Copiilor le-a plăcut foarte mult să voteze proiectele principale, dar cred că cel mai mult le-a plăcut campania în care s-au implicat să-și ducă la bun sfârșit proiectele. Peste 6500 de copii au pus mâna pe ștampilă și pe buletine de vot actualizate pentru liceul lor cu proiectele pe care le-au scris colegii. Din 64 de proiecte, 29 sunt câștigătoare. Prezența la vot a fost de 76%, un procent foarte mare, având în vedere că este prima ediție. Proiectele au fost diverse. Cel mai mult ne-a bucurat faptul că liceenii își doresc spații recreative, spații educative, programe de dezvoltare personală, s-au concentrat pe artă, pe robotică și asta spune foarte mult despre nevoile vârstei lor. Vrem cu acest proiect să susținem nu doar școlile să facă lucruri importante dincolo de ce se întâmplă în sala de clasă, ci vrem și să facem un pic de educație civică, dar cu o miză reală. Eu mă bucur foarte mult că a fost un entuziasm foarte mare în rândul liceenilor. Ne mulțumim tuturor partenerilor care au fost alături de noi în acest proiect. Directori de școli, profesori care au coordonat activitatea copiilor și, nu în ultimul rând, copiilor care au avut încredere în programul acesta să lucreze pentru visele pe care și le doresc în liceul din care vin.